și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Sunt cu mine, cu Ianis care filmează și cu Ali. Salut! Și o să călcăm pe aceste lemne, fiecare, să vedem cum se vede. Da, acestea sunt lemnele, aceea e bicicleta lui Ali, a mea. Să strângem 100 de like-uri. Tu câte vrei? Ali, dă-te! Așa? Două lichioane. Hai să strânge două lichioane. Acum repede două lichioane. Dați like. Mama, acolo s-a plecat Edu. Vină înapoi. Așa? Ne pune aici. Mă uit să văd cum vine pe cameră. Da, să nu intri în cadru că te bate Edu. Mamă. Hai că vine. Și vine în spatele unei mașini. Vine mașina porcină. Foii. Cum a trecut. Ali, te-ai băgat în cadru. Uși? Cum a fost? Ați văzut, a fost mișto. Bă, vine ăla. Putea și unul cu aceasta. O să punem o mică pauză, ok, băieți? Băieți, am revenit. A fost o mică eroare. Așa, sunt cu Ianis. Acum el se va duce cu bicicleta. Ali e aici cu mine, băieți. Și hai să filmăm bețele. Hai să vedem. Să nu culcăm pe Ianis și... Bine. Haideți, băieți, că vine. Bă, băieți, a fost mișto. Revenim cu Ali. Am revenit cu Ali, băieți, și hai, Ali, hai, dai. Uitați-l pe Ali acolo. Pun pariu că nu se le spargă. Nu se le spargă, pun pariu. Ne. Și cam atâta cu acest videoclip, băieți, și